Salut! Astăzi am să vorbim despre upgrade-ul pe care mi l-am făcut pentru biroul meu, pentru partea de editare cu MacBook. Hai să începem! Salutare, sunt Eduard Florentin și bun venit pe canalul meu de YouTube, unde vorbim despre review-uri, tutoriale și cam tot ce ține despre fotografie, iar acesta vreau să fie un videoclip scurt, informațional, în care am să vă arăt ce mi-am cumpărat, de ce, cum o folosește și, desigur, dacă poate te ajută. Deci, eu sunt un fotograf care lucrează tot timpul pe Windows. Pe Windows îmi aranjez fișierele, hard discurile, browsing, muzică, jocuri și așa mai departe, iar pe MacBook doar editez. Am lucrat în principal cu două monitoare pentru partea de Windows, iar pentru partea de MacBook, laptopul și atât. Am continuat chestia asta vreo câțiva ani, a fost super ok, dar pur și simplu simt că nu mai pot edita doar pe ecranul de la laptop, chiar dacă este măricel care are 16 inch. Pentru că pur și simplu nu mai văd. Nu mai văd un coș cum trebuie, nu mai văd un detaliu cum trebuie și am decis că îmi trebuie monitor pentru MacBook. Aventura asta cu monitorul pentru MacBook-ul este de ceva timp și nu am găsit până acum un monitor care chiar să fie exact pentru MacBook. Până când am fost la conferința Tela Story, unde fix cei de la BenQ au venit cu noua lor serie de monitoare special făcută pentru MacBook-uri. Înainte să începem, nu sunt sponsorizate de nimeni, mi-am luat totul prin banii mei, de la tastatură, mouse și monitor, și aceasta este părerea mea personală, dar vreau să vă spun că nu este un review, pentru că fix astăzi am instalat totul, fix astăzi mi-au venit pachetele și într-adevăr nu este un review, este pur și simplu un videoclip informativ. Dacă vreți review, haideți să treacă măcar câteva luni ca să pot să dau niște verdicte finale. În acest videoclip veți vedea și unboxing-uri și un lucru să știți, faptul că partea de cabluri și așa mai departe nu este făcută. Cineva o să vină să facă cablurile și ce vă arăt eu acum nu este chiar finalul final, dar în principal să știți. Deci, ce am căutat eu la un monitor? Să copieze cât se poate de bine culorile de pe MacBook. Eu știu că din punct de vedere coloristic asta nu este corect, pentru că un monitor calibrat înseamnă alte lucruri, dar eu sunt unul din fotografii care fac fotografiile pentru a se vedea bine pe iPhone pentru clienților. Judecați-mă, nu mă judecați, în principal la asta mă uit atunci când editez și de asta editez pe MacBook. Și deși puteam să-mi iau un monitor calibrat corect, dacă nu se vedea ca pe MacBook, preferam să nu. Și un lucru pe care îl mai căutam la monitorul meu era ușurința de a jongla între Windows și MacBook fără să mai trebuiască cabluri adiționale, fără să trebuiască prea multe opțiuni adiționale și pur și simplu să pot face totul foarte, foarte rapid. Așa că am venit cu un plan. Am zis că îmi trebuie așa, un monitor pe care îl pot conecta cu un singur cablu la Mac și să fie conectat cu HDMI la Windows, la calculatorul meu pe Windows, și cu doar un buton, 2-3 butoane maxim, să pot să schimb între Windows și MacBook. A reușit chestia asta cu monitorul de la BenQ MA320 sau 32U. Bun. Ce am mai avut nevoie a fost nevoie de tastatură și mouse cu Bluetooth și wireless pe 2,4 GHz. Și am reușit și chestia asta cu ajutorul celor de la QWERTY, care am cumpărat tastatura lor, modelul Carpathian, nu mă înțeleg bine pe engleză, arată superb și cu doar un buton pot să schimb de pe Bluetooth pe wireless. Le-am luat și mouse-ul, care din nou cu un buton pot să schimb de pe Bluetooth pe wireless. Și pur și simplu lucrez normal pe Windows, am ceva de făcut, bla bla tralala, când vreau să editez, cu doar câteva apăsări de buton, am trecut pe MacBook și mă apuc de editat. Nu vreau să dau un verdict final la monitor, se vede foarte bine, dar într-adevăr culorile, clar, oricât de bine le-aș compara, nu sunt match. Adică sunt foarte, foarte apropiate, în proporție de 97%, dar acolo, aici, pe acolo am mai făcut modificări și desigur, pe natură fizică, monitorul de la BenQ este IPS, iar MacBook-ul este OLED, dar este super ok, de ajuns pentru editat. Asta vreau să știți că este super de ajuns pentru a edita, iar cei de la BenQ au și o opțiune de 27 de inch. Prea bine, vă las cu unboxing-ul, timelapse-ul și ne întoarcem imediat. Un lucru pe care mulți nu știu despre mine este faptul că când aveam vreo 13 ani, poate mai puțin, vreo 12, am primit de la vecinii mei că s-a mutat un monitor BenQ. Și ăla era un BenQ HD și era destul de mare, cel avea vreo 23 de inch, pe vremea era foarte mare. Mai și
avea culorile superbe, de nu mi-am dat seama. L-am folosit până în 2020, când mi-am schimbat calculatorul și am fost nevoit să cumpăr ceva cu HDMI, ăla avea VGA. Și l-am donat unui coleg de facultate. Dar abia după aceea am realizat că trebuie să ai un motor calibrat. Dar până atunci eu editasem cu BenQ și pur și simplu credeam că așa-s toate. Credeam că nu trebuie monitor calibrat, îți trebuie doar monitor. Vremea mea de copil de 16 ani. Hai să începem cu unboxing-urile. Sper să fac cumva să se vadă. Aș vrea mai întâi să încep cu ăsta, pentru că tare mă tem că nu am mouse-ul. Bun, deci, este un pic lovit aici. Presupun că este vina fan curierului. Și să vedem open here. Yeah. Super. Salut, hello, Lola, super. Deci, o scrisoare cu stickere și thank you, super, foarte drăguț. Și asta este personalizată, se păstrează, aici punem banii, da? Așa. Mouse-ul, super. Pot efectiv să-l folosesc și la calculator și la MacBook cu Bluetooth, cu Wi-Fi și cu cablu. Și asta este foarte, foarte fain. Să-l deschidem repejor așa. Super. Super. Foarte frumos. Îl lăsăm. Pufuleț. Super. Bine de avut în casă. Și asta este... Ce grea e. De ce așa grea? Deci asta este tastatura Carpathian, îi spun eu. Foarte, foarte interesantă. Foarte. Ia, vreau să o văd neapărat. Deci, se deschide așa. Bun. Thank you. Foarte, foarte fain. Carpathian, da. Legat de munții Carpați, da. Foarte frumos. Ia, aici avem. Wow. Ce grea este. Ia. Ia să vedem. Ia. Ma. Ce frumoasă e. Ce vorbe? Arată mult mai bine decât în poză. Mult mai bine. Foarte fain. Ia un pic. Ce vorbești? Cea mai frumoasă tastatură pe care am văzut-o vreodată. Continuăm cu Dexmet-ul, cu mousepad-ul, pentru că l-am luat să fie tot așa meci cu tastatura. Așa, e bine aici. Ok. Mamă, ce lungă e. Da. Da, iar culorile din nou sunt mult mai vii decât mă așteptam, mult mai vii, mult mai mare. Și aici avem ursul. Prea bine, aici avem ceva ce n-am crezut vreodată că o să cumpăr, este un screen bar și l-am luat de la Reshop, Red Boxed se numește și pur și simplu e sigilat și a fost un preț foarte ok decât am văzut în afară, dacă hai să vedem. Deci asta, o să revenim la el imediat, este o lumină special pentru a fi pusă deasupra monitorului. Dar revenim după ea când o instalăm. Bun, hai acum să despachetăm lucrul pentru care a venit toată lumea, da? E prea... Bun. Ce greu e. Ok. Deci, MacBook Color Match, Sync with MacBook Controls, Easy Connect and get Power și View with Eye Comfort, deși asta nu o să folosesc, că încurcă culorile. Deci m-au luat toate transpirațiile. Bun. Ce e aici? Nu, deci asta e atât de grea, frate. Asta e atât de grea. Bun. Suportul.
Așa, plate-ul pentru suport, să-ți momentan, și monitorul. E mare, e foarte mare. Oh, da, este mare. Bun, hai să ne apucăm de treabă. Pe lângă toată chestia asta cu MacBook-ul, cu monitoare, cu tastaturi, mouse și așa mai departe, am vrut eu ceva foarte, foarte mult pentru mine. Și sincer, recunosc că nu regret, îmi place foarte, foarte mult, dar din nou, chestia asta o să o văd pe termen lung. Mi-am luat un screen bar, tot de la BenQ, Screen Bar Pro, pe care nu l-am găsit sincer foarte bine în România, dar l-am găsit la Reebox, cred că așa se numește, și era nou, adică totul foarte bine, l-am luat și este foarte fain pentru că îmi crește concentrarea și faptul că nu bate pe monitor și asta este super, super fain. Are senzor de mișcare, adică dacă plec de la monitor, după 3-5 minute acesta se dezactivează, iar când mă întorc se activează automat. Și un lucru care mi-a plăcut mie foarte, foarte mult la monitor este faptul că are un panel mat și nu se reflectă lumina pe el sau se reflectă foarte, foarte greu. Și asta este foarte, foarte fain. Nu de multe ori am editat pe MacBook și trebuia să mă duc undeva unde nu bate lumina. Prea bine, acesta este noul meu setup pentru un fotograf care editează pe MacBook. Este bine, este corect, nu știu, pe mine mă mulțumește. Aș vrea să știu foarte mult ce părere aveți voi și cu ce editați voi și să spuneți în rubrica de comentarii. Eu am fost Eduard Florentin și ne revedem în videoclipurile următoare.